Majoritatea populației au frică de intervenții stomatologice, în special ce ține de operații. Împreună cu echipa de la Video și o pacientă foarte curajoasă, am decis să vă prezentăm un caz de înserare a implanturilor dentare. Avem computer tomografia, unde observăm dimensiunea și densitatea osoasă, precum și designul viitoarelor implante. Anestezia câmpului operator, izolarea cu câmp steril și echiparea personalului medical. Pregătirea instrumentelor chirurgicale, practicăm incizia și decolarea lambului mucoperiostal pentru a evidenția oferta osoasă, forarea neoalveolelor cu freze special calibrate după volumul viitorului implant, deschiderea implantului, plasarea implantului în alveola neoformată, obținerea stabilității primare, închiderea implantului, forarea neoalveolei la maxilarul superior. Datorită înălțimii insuficiente pentru implantul dentar, se practică suplimentar și ridicarea membranei sinusale, tehnica de sinus lift intern cu osteotomul și ciocanul chirurgical. Plasarea implantului, obținerea stabilității primare, și aplicarea firelor de sutură. Aspectul plăgii post-chirurgicale, pacienta după intervenție. Precizăm că am avut o pacientă destul de anxioasă înainte de intervenție. După procedura de chirurgie, pacienții primesc pașaportul implantului cu seria și codul implantului, precum și indicațiile postoperatorii.